Bine ne-am regăsit. Într-o zi de miercuri e norat la Cluj. A plouat și noaptea trecută și ieri. Silvia Stan, nu ți-am mai scris. Nu ți-am mai scris de mult nicio scrisoare. Mi-e sufletul pustiu de al tău dor. Îmi culc o rază destrămată la picioare, ca să strămute litere de nor. Mi-e frig, mi-e dor, mi stâmplele prea ude și prea desculțe căutările să știi. Prea mult mă dore roua de pe pridvor. Și unde, unde iubitul meu să adorm ca tu să vii, ca să-mi colinde în vis a ta iubire, să mă adăp la umbra șaptelor, să pot striga cuvinte de mâncire, că vii să-mi stai pe fruntea buzelor. Și mugurilor azi le-a ștern tăcerea prea timpuriu. Oricum, eu ți-am mai zis, în gândul meu tivit, așa ca mirea, că mi-este dor și totuși nu ți-am scris. Și timpul-mi tace, ne ascultă vântul, mi-e dor și dor, doar de durerea noastră rămâne scris în noapte necuvântul cu pana ochilor căzută la fereastră. Da, Silvia, să continui cu Marius Iulian Zinca din volumul Nebunia din cuvinte. Tu ai știut, doar tu ai văzut haina trupului meu zdrențuită, ruptă în dreptul pieptului. Ți-am spus că o dedusem și am pus o pipotă în locul ei, în formă de inimă. Și suflet n-am mai avut să cumpăr un petec sălcos, să acopăr gaura rămasă. Ți-ai așezat sufletul tău peste mine și m-ai întrăgit. Nu mai simt aerul rece când șuieră, doar când pleci să culegi maci, să-i presari pe albastrul întins al cerului meu și fragi să prindă viață. Angelina Nedejde, versuri fără rimă, versuri albe. Destul de rar știu că scrie Angelina așa ceva, oricum, mărturisire. Uneori îmi uit sufletul închis în poezie și ies golită de sentimente. Nu văd oameni, ci lumini, umbre, tăcere. Lasă-mă, poezie, să văd lumea așa cum este, să trăiesc, să dorm când visele mă așteaptă. Dă-mi, te rog, sufletul înapoi, să pot pleca dincolo, în nemurire. La vremea judecății mă va întreba Domnul, ce ai făcut cu sufletul? Și eu ce-i voi putea răspunde? L-am uitat, Doamne, închis în poezie, iartă-mă. Cantoluna, Otilia Ardelean. Ploaia bate la toate ușile, disperată nu o primește nimeni. Nu mai există suflete împăturite de Dumnezeu. Primele mele scrisori de dragoste, în goliciunea lui orașul mahmur, cu marea într-un pahar înneacă singurătatea, ca o pedeapsă, timpul iubirii pleacă acasă, de acasă. În locul în care începe veșnicia, gândurile în pași de cămilă trec prin urechea acului, mă înțeapă în inimă. Când nu ești, îmi pare că tocmai ești într-un roman la început, când soarele cade sunând pe fundul unei fântâni. Îți văd chipul lângă al meu, împrumută căldura la prima vedere. Primii porumbei îndoaie cerul la colț, destinul se împarte. Prindem și noi câte o bucată, vedem dacă pe gustul nostru nestatornică viață,
trece printre degete, bate dintr-un cuvânt în altul. Ploaia pe taste compune dragostea. Mariana Babiuc, Marica, l-a răsărit. Zorii deschid poveste nouă în fiecare dimineață. Cititori de tot felul se îngrămădesc la oglinda destinului. Timid, mă înghesui printre musafiri poftiți de mâinile întinse ale luminii. Fiecare către asfințit este o victorie cu meditație profundă. Angelia. Suntem făcuți din atâtea muzici, din atâtea nimicuri care ne-au stors și ne-au fascinat, din atâtea vise nocturne. Ați visat zborul? Zbor deasupra oricărui peisaj, căderea prin apă limpede și pură, zgomotul minții noastre, mai știți? Suntem făcuți din atâtea frumuseți imaginate și lente, pe care unii nu dau doi bani. Ne învârtim în jurul nostru ca niște titirezi și descoperim într-o zi, când uităm totul de oboseală, coborând încet, încet, pe întuneric o scară, când am pierdut ceea ce se cheamă voce interioară, o voce fără vârstă, fără teamă, fără ascuzișuri. Poem cu tine, Lavinia Micula. Fereastra mea dă spre tine, în orice casă aș locui, să nu uiți asta. Trupul pe care l-am primit să fac dragoste cu tine, numai și numai pentru asta îți mărturisesc, când rest nu-mi folosește la nimic. Îl cauți în viața păsărilor, ajungi cel mai mult în biserici, până mă vezi femeia ta. Ești sigur că sunt sânge din sângele tău. Începi să crezi în vedenii, în tot ce n-ai crezut. Și nu ți este teamă că vei iubi aceeași femeie până în ultima zi. Valentina Ștefan. Am plâns. Am plâns ca un foluitor de catedrale, așteptând frumusețea ta, Doamnă, cu gânduri dăruite din temeria miracolelor. Am plâns zăpovind în alt trup, cu toate aripile nesomnului. Am plâns în pumnii lumii, atâta lumină prin ochii trestiilor, peste care curge asfințitul de vii, seară după seară, cu poeme imperiale. Am plâns peste amenințarea timpului și întunericului de a-mi fura inima în noaptea plină de noroc. Am plâns așteptând frumusețea ta, Doamnă, printre atâtea neliniști de umbre. Mihaela Roxana Boboc. Poezia mea are ochi iscoditori. În orice colț m-aș afla, se rotește din călcâi să mai fură un miez din pâinea aruncată visătorilor. Poezia mea are șoldurile unei femei frumoase, se leagănă dibace, cât să macine ultima fărâmă de rațiune, mă încurc în pletele ei negre. Îi cer să mă ducă în cel mai îndepărtat punct și să mă privesc de acolo, cum mă zbat între iubire și dorință, și scriu cel mai frumos poem din nudul durerii, cât să lipsești anotimpurile în cataplasma unui sărut. Da, la final, cântecul sufletului. Khalil Gibran. În adâncul inimii mele se aude un cântec fără versuri, un cântec ce trăiește în sămânța inimii mele. Refuză să se amestece cu cernala de pergament. Îmi învăluie dragostea într-o mantie diafană și zboară, dar nu peste buzele mele. Cum să-l cânt? Mi-e teamă să nu se amestece cu eternul pământesc. Cui să-l cânt? Căci locuiește în casa sufletului meu, de teama urechilor pline de sensibilitate. Când privesc în mine, văd umbra umbrei sale. Când îmi ating vârful degetelor, îi simt vibrațiile. Faptele mâinilor mele îi oglindesc prezența. Așa cum un lac reflectă stelele
strălucitoare. Lacrimile mele îl dezvăluie, așa cum picăturile strălucitoare de rouă dezvăluie taina unui trandafir vestejit. Este un cântec ce s-a născut din contemplație și a dus la suprafață către liniște, evitat de alarmă, îmbrățișat de adevăr, repetat de vise, înțeles de dragoste, ascuns de trezire și cântat de suflet. Este cântecul dragostei. Ce Cain sau Esaul ar putea să-l cânte? Este cu mult mai parfumat decât Iasomia. Ce voce l-ar putea înrobi? Este pecetluit la inimă ca taina unei fecioare. Ce coardă l-ar putea face să vibreze? Cine îndrăznește să unească urletul mării cu ciripitul unei privigători? Cine îndrăznească să asemuiască strigătele unei furtuni cu suspinul unui copil? Cine îndrăznește să spună cu voce tare cuvintele pe care numai inima le poate rosti? Ce ființă omenească îndrăznește să cânte cântecul lui Dumnezeu? Atât și pentru astăzi. Trebuie să stabilim că lunea, voi spune poezie în rimă, de dragoste sau oricum în rimă, iar miercurea voi spune așa ca astăzi poezie în vers alb. Până luni, la ora 14:02 după amiază, nu uitați vechea poveste, păstrați pe piept urma frunzei de aur în dreptul inimii. Vă sărut și vă iubesc, respect. La revedere!